Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Episodul de azi va fi despre testarea primului meu multimetru când am început să explorez electronica. Să-l scoatem de aici. El a venit de pe AliExpress în această pungă zip mai mare, în altă pungă cu bule. Și v-ați dat seama ce fel de multimetru e. Scoateți și în această pungă zip mai fragilă cablurile de test, sondele și un mic manual. Ei bine, v-ați dat seama că este vorba despre un multimetru digital, model DT830B. Clipul de azi e mai mult unul nostalgic și nici de cum intenția de a spune că vai ce multimetru avem. Așa că, doar ca un experiment, vom vedea cum arată o versiune din prezent al acestui multimetru DT830B și cât de precis între ghilimele este. Practic să vedem dacă a evoluat cumva. De fapt mă aștept la ce e mai rău. Înainte să vedem partea electronică și să instalăm o baterie în acest multimetru, aș vrea să vă arăt pe scurt două scheme generalizate cu protecțiile des întâlnite în multimetrele mai bune. Asta pentru a vă face o idee. Prima schemă, extrem de simplificată, este o protecție la supratensiune pe zona de măsurare tensiune și rezistență. Aici avem intrarea în multimetru pentru măsurarea tensiunii și rezistenței, iar în cealaltă parte duce către circuitul ce se ocupă cu măsurarea, un chip specializat și așa mai departe. Cum funcționează circuitul de față? Când tensiunea de pe intrare atinge o anumită valoare, varistorul se comportă ca un scurt circuit. Va avea rezistența foarte mică. Și pentru a limita curentul, PTC-ul, termistorul, își va mări temperatura și în același timp rezistența electrică. Doar că PTC-ul îi va trebui un timp până să o mărească suficient. Și pentru a nu distruge chipul, circuitul, traseele electrice și chiar varistorul, e nevoie de acest rezistor de putere, de regulă de 2-3W la 3-4 kΩ. Rezistorul va prelua șocul până când PTC-ul își va mări suficient rezistența. Iar în acest fel este protejat chipul specializat și traseele electrice din multimetru. Mai avem o altă schemă pe partea de măsurare a curentului. Am ales doar pentru zona de amperi pentru a nu complica lucrurile și a înțelege mai bine. Aici avem intrarea în multimetru pentru măsurarea curentului, iar în cealaltă parte, la fel, duce către circuitul ce se ocupă cu măsurarea. Se vede că în zona aceasta avem o punte redresoare, da, vedeți bine, după acel șunt. Bineînțeles că am simplificat foarte mult aici. Oarecum la fel și în cazul măsurării tensiunii și rezistenței, este o protecție, să spunem între ghilimele, la supratensiune. Ce facem mai exact? Dacă noi pe zona de măsurare a curentului măsurăm o tensiune greșită, adică, practic această siguranță fuzibilă se va arde, numai că îi va lua un timp, e posibil ca acel șunt sau traseul electric să se distrugă, în general se arde siguranța fuzibilă și există posibilitatea să avem un impuls de tensiune mare ce va duce către chipul specializat. În acest fel, circuitul va fi ars, numai că, datorită acestei punți redresoare, tensiunea va fi limitată la căderea de tensiune pe diode. Mai exact în cazul acesta pe 3 diode. De ce e o punte redresoare? Păi să spunem că în cazul în care punem plus în zona bornei A și minus în zona bornei COM, curentul va circula prin prima diodă de 1, de 5, de 3 și se va închide circuitul. Deci, tensiunea maximă între cele două zone va fi căderea pe cele 3 diode. Asta înseamnă 0,6V, 0,6, 0,6. 1,8V până în 2V. Dacă alimentăm cu plus la COM și minus la A, curentul va circula prin D2, apoi prin D5 și prin D4. De asta se folosește o punte redresoare. Din greșeală poți să inversezi cele două zone sau chiar să alimentezi în curent alternativ în zona de măsurare a curentului. Rolul acestei punți redresoare e de a prelua șocul în acea scurtă perioadă de timp până când se va arde fuzibila, astfel încât să protejeze chipul specializat. Cam asta e. Sper că am explicat cât de cât așa limita cunoștințelor mele. Bineînțeles că am simplificat foarte mult aceste scheme, în realitate e mult mai complex. Acum depinde de prețul pe care îl dai pe multimetru. Acest multimetru mă îndoiesc să aibă protecțiile acestea. Chiar în zona aceasta sunt aproape sigur că lipsesc. Aici totuși ar trebui să existe acea punte redresoare, dar vom vedea.
Hai să instalăm bateria de 9V. În cazul acesta trebuie să deșurubăm 2 șuruburi. Iar în același timp vom explora și partea electronică. Momentul adevărului. Oare ce găsim în interior? Ce cablaj mic! Mi-aduc aminte că modelele vechi aveau PCB-ul mult mai mare, bineînțeles componente THT. Iar în cazul acesta vedem multe lipsă. Cred că șuntul e cel de față. Hai să desfacem această plăcuță de aici. O scoatem. Părerea mea sinceră că mai rău de atât la un multimetru nu se poate. Avem borna acum, vedem cât de aproape este zona de măsurare a tensiunii și rezistenței, foarte aproape. Hai să pun o linie să vedeți, practic mai puțin de 1 milimetru. Aici trebuia să avem o siguranță fuzibilă, nu e, inexistentă. Șuntul de 10 miliomi R010, o rețea de rezistoare aici, probabil pentru partea de măsurare a rezistoarelor. Da, că din câte știu, zona de măsurare rezistoare e în zona asta. Exact, zona asta. Chipul e aici, sub această chestie neagră. O diodă 1N4007. Nu stau să văd în ce circuit e pusă. Probabil zona de măsurare a rezistoarelor. 2 diode lipsă, D3, D4. Da. Și aici, pe cablaj, avem scris PTC. Dar unde e PTC-ul? Dar, de fapt, PTC fără varistor nu prea ajută. Iar mai sus, unde măsurăm factorul de amplificare a tranzistoarelor bipolare, n-au pus și ei un socket, nimic. De fapt, cred că cer prea mult la asemenea multimetru. Avem scris DT830B, cred că data fabricației 2025-03-01 sau a proiectării, da, nu cred că a proiectării cablajului. Bineînțeles, acest chip sub această chestie neagră este și driverul pentru display. Interesant această ecranare. Da, asta nu înseamnă că e un multimetru bun, e doar am spus așa. Să punem bateria. Capacul. Ia să vedem, funcționează. Da. Da, mult zgomot face selectorul ăsta. Să verificăm prima dată precizia tensiunii continue. Ca referință vom folosi multimetrul din partea dreaptă, HT118A. Să reglăm spre 1,25V aproximativ. Mutăm selectorul pe milivolți în cazul acesta. Și observăm că ne indică chiar spre foarte bine, nu mă așteptam. 1261 de milivolți, adică 1,261 de volți. Foarte aproape de cât ne indică multimetrul din partea dreaptă. Creștem ușor tensiunea. La 1,5 volți ne indică 1,507 volți, adică 1507 milivolți. O să schimbăm scala, că la aceasta e manuală. La aproximativ 3,3 volți ne indică 3,33 de volți. Am reglat la aproximativ 5 volți și ne indică 5,0605 volți. La 10 volți ne indică 10,12 volți. La 24 ne indică 24,1 de volți. La 36 de volți ne indică 36,3 volți. Da, e clar, ne indică pe plus. Să verificăm și pe tensiune electrică alternativă la cea de rețea. Atenție, nu recomand să măsurați tensiunea de rețea cu acest multimetru. Eu fac acest lucru doar ca experiment, dar nu vă recomand. Tensiunea de la rețea este de 230,2 volți, iar cel din stânga ne indică 233-234. Dar țineți cont că cel din stânga nu măsoară tensiunea RMS, cel din dreapta da. Iar cel din stânga ne apare HV de la High Voltage. Am pus și un transformator, acesta, pentru a măsura tensiunea alternativă mai mică și se pare că multimetrul nostru din partea stângă ne măsoară pe minus 11,9 volți în loc de 12,38 cu aproximație. Să punem transformatorul la capete. Am pus. Afișează 24,3 volți, tensiune electrică alternativă, în loc de 24,88 volți. Dacă mut,
aici, cum măsoară, pe plus nițel. Da, se pare că e diferență. Sau nu? În fine. În fine. Trebuia să afișeze 25 de volți aici. Cam asta e. Deci măsoară pe minus la tensiune alternativă mai mică și pe plus la tensiune alternativă mai mare. Mai departe, să măsurăm și precizia pe curent continuu. Curent alternativ nu poate măsura acest multimetru, doar curent continuu. Am selectat multimetru pe amperi, din câte se vede, da. Atenție că aici nu există siguranță fuzibilă, deci dacă e greșit, e nasol. Să verificăm la 1 amper. Și e groaznic. Nu am mai văzut un multimetru care să afișeze atât de groaznic deloc. În loc de 1 amper afișează 1,39 de amperi. Teribil. Verificăm și la 2 amperi și afișează 2,8 amperi. Hai și la 3 și atât, că nu vreau să mă duc mai departe. Un moment, deci 3 amperi afișează 4,25. E clar că pe amperi măsoară foarte prost, absolut teribil. În continuare să măsurăm și pe miliamperi, aproximativ 200 de miliamperi. Afișează 200? Da. Nu poate. Mă rog, aproximativ 200, 198. 198 și nu poate afișa. Mă, serios. Aproximativ 190 și o să afișează 194 pe plus nițel. Aproximativ 150, afișează 153, 154 mA. Aproximativ 100 de mA, afișează 103. La ce preț e multimetrul ăsta? Aș spune că aici e bine. Hai să mutăm selectorul. Nițel. Aproximativ 14,8 mA. Nu pot să țin chiar stabil, din păcate, aici. Și afișează, eu zic că bine. Aici chiar e destul de precis, sincer. Mă mir, chiar e bine. În continuare, să efectuăm și verificarea preciziei pe măsurarea câtorva rezistoare, făcând comparație cu multimetrul din partea dreaptă, HT118A, dar nu înainte de a vă arăta cât măsoară rezistența cu aceste sonde în scurt. Da? 1,5 ohmi. Să vedeți cât arată în cazul acesta. 0,2 ohmi, 0,1 chiar. Diferență enormă, chiar 0. Măsurătorile următoare le voi face pe rând, bineînțeles că nu pot în același timp, însă pe editare o să arăt ca și cum aș fi efectuat în același timp, doar pentru a vedea voi mai fluent clipul, să faceți o comparație directă. Să începem cu 10 ohmi. Da, dacă e să scădem rezistența conductorilor, cablurilor de test, afișează destul de bine. Am schimbat pe 50 de ohmi. Da, afișează destul de bine multimetrul din partea stângă. În continuare la 1 kΩ. Vedem că afișează pe minus, aproximativ 10 ohm pe minus. Să efectuăm o măsurătoare și la 10 kΩ și ne afișează destul de mult pe minus. În loc de 10 kΩ, 9,88. Iar acum 50 kΩ și afișează 49,6 în loc de 50 kΩ. La 100 de kΩ ne afișează 99,3 kΩ. Și la aproximativ 1 MΩ ne afișează 993 de kΩ. 990. Și cam atât, că el practic nu poate măsura peste 2 MΩ. O să cresc peste, doar din curiozitate, spre 2 MΩ. 1,98 MΩ. 1,9, mai crește încă de un pic, 1,99. Oricum afișează pe minus. V-ați dat seama. Asta e maxim posibil. Cel din partea dreaptă poate măsura până în 60 de MΩ. Să efectuăm și măsurarea unor diode, o diodă redresoare și 5 LED-uri de diferite culori. Prima dată dioda redresoare și pare să afișeze în milivolți, 628. Căderea de tensiune pe dioda redresoare. LED-ul roșu, 1630 mV, 1,62 de volți. LED-ul galben, 1,77. LED-ul verde, iar în cazul acesta nu ne afișează căderea de tensiune,
albastru se aprinde un pic, dar la fel nu ne afișează tensiunea, căderea de tensiune. Așa. Și LED-ul alb, un pic luminează. Eu cred că pe măsurarea diodei e pus pe pragul, am lapsus acum, nu știu cum să-l numesc, pragul de 2000 de milivolți. Totuși, hai să vedem tensiunea maximă și ne dă pe diode, pe măsurarea diodelor. Mutăm pe volți, scoatem și punem direct în bornele respective și așa vedem tensiunea maximă. 2,97. Da, poate testa oarecum și LED-urile albe, e clar, e acceptabil. Iar curentul de, trecem pe miliamperi, facem scurt că limitează curentul, e clar, de 1,17 miliamperi. Și ultima verificare, să măsurăm factorul de amplificare, HV, a două tranzistoare bipolare. Avem un tranzistor BC547 și BC557, NPN cu plus pe bază și PNP cu minus pe bază. Ca referință vom folosi multitesterul din partea dreaptă, T7. E un multitester destul de bun. Să începem cu tranzistorul BC547, NPN cu plus pe bază. După acest multitester, factorul de amplificare este de 540. Să verificăm cu acest multimetru. Dăm pe HV. Deci colector, bază, emitor, e ordinea. O să fie dificil aici pentru că nu avem acel socket. Hai că am reușit. Afișează 560, puțin pe plus. Dar totuși afișează, chiar mă așteptam. Să continuăm și cu celălalt tranzistor bipolar BC557 PNP cu minus pe bază. Are 386 factorul de amplificare. Hai măi. Și ne afișează 376. Aici ne afișează pe minus. Dar totuși e acceptabil. Sincer nu mă așteptam să afișeze. Să tragem și concluziile, ca de obicei. Multimetrul are câteva părți bunicele, de exemplu măsoară acceptabil curentul pe zona de miliamperi, dar pe amperi măsoară groaznic. Am rămas plăcut surprins că totuși poate măsura factorul de amplificare a tranzistorilor bipolare, chiar dacă puțin mai dificil pentru că nu are acel socket lipit pe cablaj. Dar cu toate acestea nu recomand multimetrul de față. Nu există nici măcar o minimă protecție pe intrările respective. V-ați dat seama totuși că acest clip a fost doar unul nostalgic. Hai să termină clipul de față. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!